Vii, mami. O să-l dați. Corine? Nu știu. Vine în spate. Ce-a fost rezultat atât să aici? Sunt spate. Nu a pus-o, că nu a fost interesantă. Că ne furau piatră pentru fost aici. Dadius! Legio Cuita Macedonica, municipium, Sarmisa Ghetuza, saluta! Militez! Salve! Militez! Salve! Militez! Salve! Radius Reconde! Radius! Vezi eu? Veți vedea un spectacol unic. Nu e un spectacol. Este o reconstituire a fondării coloniei Sarmizegetusa. Pentru prima oară încercăm să refacem ceea ce s-a întâmplat atunci în anul 108-110 de 18 septembrie și sperăm să putem reface încă o dată, chiar de ziua lui Traian, de 18 septembrie anul acesta, acest ritual. Dați-mi voie să vă explic 5 minute semnificația a ceea ce se întâmplă aici. De 18 septembrie, de ziua de naștere a împăratului Traian, a avut loc un ritual special de fondare a coloniei Sarmizegetusa, a provinciei Dacia în general. Pentru cei vechi, pentru romani, acest ritual era nu numai fondarea unei așezări, ci însemna reluarea creației lumii, fondarea unei noi lumi. S-a creat o lume nouă atunci prin acest ritual. Ceea ce cei 2000 de veterani care erau aici adunați atunci în anul 108-110 nu știau este că ei asistau de fapt la nașterea nu doar a unui oraș, la nașterea unei provincii, asistau la nașterea unui popor. Pentru că în urma acestei colonizări și în urma acestui ritual, situația etnică a Daciei s-a schimbat. Traian este singurul împărat roman care a putut hotărî o modificare etnică atât de profundă. Poporul român este, cred, singurul popor care datorează existența sa voinței unui singur om, împăratul Traian. Nu-i trebuiau voturi, altele au fost motivele lui, trebuiau soldați, soldați, bărbați care să lupte. Și pentru asta a adus coloniști, a adus 60.000 de soldați în Dacia ca să creeze o provincie de unde să poată să-și recruteze legiunile de ostași. Ăsta este adevărul despre originea noastră. Să vă spun un lucru. Avem, cu alte cuvinte, o zi de naștere. Suntem singurul popor care poate să spună că are o zi de naștere concretă, 18 septembrie, atunci când împăratul Traian s-a născut și atunci când s-a născut colonia Dacica și s-a născut provincia Dacia. Să nu spuneți asta la parlamentari, să nu ne vină ideea să facă o nouă zi națională, în afară de decembrie, 12 august și 10 mai, sau nu știu ce, mai facă o zi. Deci nu vă spun asta ca să... Vreau însă să vă explic, deci, semnificația rituală a acestui moment. Și acum să vedem ritualul care a însemnat crearea acestei noi lumi, care a fost fondarea provinciei Dacia. Suntem în 18 septembrie anul 108, înainte de răsăritul soarelui. Pomia nu exista acolo. Atunci când prima rază de soare
a mijit deasupra munților Șureanu, Groma, un meta era inițial, un simplu par, un jalon, a lăsat umbra pe pământ. Erau de față cei 2000 de soldați și era de față Decimus Terentius Caruianus, fondatorul, guvernatorul provinciei și cel care sub auspiciile lui Traian a fondat colo. În momentul fondării, prima acțiune este cea de inaugurație, adică augurul, acest preot cu un baston special litus, conform disciplinei etrusca, o foarte veche știință magică, luată de la magii caldeeni. Avem astăzi chiar dovada concretă, un ficat de bronz de la Piacența, este copia unificat din Mesopotamia, deci istoric, ceea ce vă spun este precis, deci nu vorbesc povești. Totul este documentat. Acești etrusci aveau un ritual special. Întâi și întâi trebuia orientată spațiul. S-a trasat axa est-vest, așa, și apoi augurul trasează pe cer Decumanus Maximus viitorul drum est-vest și Cardo Maximus, viitorul drum nord-sud, care este acolo. Așa. Sudul și acolo este nordul. Și apoi augurul a desemnat un loc special numit templum, un loc sacru. Acesta este. Ulterior, romanii, când au construit forul, ceea ce vă spunem sunt după săpăturile la forul de lemn. Ulterior, când au construit forum, au păstrat acest spațiu. Vedeți acolo cum se retrage fațada forului. Aici porticul din față se retrage, se extinde încoace. Exista acest spațiu, a fost spațiul sacru numit templum. Templum este spațiul orientat și inaugurat. Deci prin acțiunea augurului, acest spațiu a primit orientație. Și acum trebuie luate auspiciile. Trebuie văzut dacă zeii sunt de acord. Dacă zeii nu sunt de acord, nu se poate desfășura. Auspicere, ave spicere, să privești păsările. Trebuia întâi să vezi zborul păsărilor, apoi să analizezi măruntaiele victimelor. Noi nu o să sacrificăm niciun animal, nu ne permite oricum legea și regulamentele europene. Putem vedea dacă zboară porumbeii. Întâi dacă... Prăsărit s-au dus! Deci încolo! Clar, clar, sunt, este o zi fastă, auspiciile sunt favorabile, zeii sunt favorabili, porumbei au zburat spre răsărit, ați văzut cu toții, minune. Deci, se poate proceda mai departe la fondarea coloniei. Aveți altarul. L-ați uitat altarul jos. Un loc unde fiecare colonist a adus un punct de pământ într-un deseguță, într-un în punct, a adus un punct de pământ din țara de unde venea, l-a aruncat jos și primăvara următoare a aruncat aici rodul primeit. Recolte din anul respectiv. N-am găsit mare lucru, să știți, am mai conferit aici în Sarmiș de Ghețusa o inscripție în limba latină arhaică. Fiindcă aici coloniștii erau toți din Italia. Știau latinește foarte bine, numai că foarte bine, ci știau și latina arhaică.
aici. Este o rugăciune care a fost rostită atunci, cu ocazia fondării, și a mai fost rostită cu câteva ocazii, sper să nu tunesc pe noi dacă o rostesc acum. Okay. Ești martor că nu. Dacă atunci când termin de citit plouă pe noi, sacrificăm. Deci, inscripția în latină arhaică a acestui votorum carmen, acest cântec de scântec foarte vechi, care a fost rostit aici, inscripția s-a găsit lângă amfiteatru, arată cunoașterea vechilor ritualuri romane. Deci ăștia nu erau după ureche, nu erau lăutari. Au auzit și ei ceva și mai muțăreau o fondare. Știau cum se face fondarea după disciplina etus. O să vă citesc primele versuri ca să nu vină Jupiter să dea. Ideea este că lui Jupiter îi se promite că dacă înfăptuiește ceea ce noi îi cerem, va primi drept jertfă un bou. Lui mine, lui Juno, îi se promite, așa cum i s-a promis lui Jupiter, că dacă ascultă ruga noastră, va primi și ea o vacă în sacrificiu. Lui Marte, părintele romanilor, fiindcă romanii au fost fiii războiului, zeului războiului, Marte, de aceea se considerau îndreptățiți să cucerească o lume întreagă, fiindcă se considerau copiii lui Marte, lui Marte un taur. Citesc numai prima parte ca să nu ne tragă Jupiter cu fulgerul pe noi. Jupiter optime maxime, quod hodie vovimus astu ea ita faxis, tunc tibi bovem cornibus auro decoratis, vovemus esse futurum. E un bou cu coarnele decorate cu aur. Iuno regina, quae in verva Iovi optimo maximo bovem cornibus auro decoratis vovemus este futurum, quod hodie vovimus astu ita faxis, tunc tibi in eadem verba bovem cornibus auro decoratis vovimus este futurum. E bine. Acesta a fost cu siguranță rugăciunea care era rostită din mii de piepturi. Am vrut mai multe exemplare, dar o citesc eu numai pe moment, numai eu singur. Era rugăciunea care a fost rostită în acest moment. A urmat apoi ceremonia de după inaugurație, deci după ce a fost dedicată, numai ardem mirodenile, a urmat dedicație, trecerea în proprietatea zeilor a acestui spațiu sacru. Asta înseamnă dedicație, din proprietate publică în proprietatea zeilor. Și cu asta a fost fondată colonia dacică. Mai băgat urmă. Gladius! Legio Quinta Macedonica! Chives municipium sarmi segetuna saluta. Milites! Salve! Milites! Salve! Milites! Salve! Gladius reconde! Gladius! Milites! Gladius stringe! Milites! Paratis! Milites! Move! Accelera! Nu încercați acasă din are întrebări legate de un aspect din fondarea colonie sau ceva legat de romani. Acum este momentul întrebare. Pot să-mi dau pentru că zeii nu se mai supără să termina ceremonia, nu mai trebuie să am capul acoperit ca babele. Deci dacă acum aveți întrebări, acum puteți... Rugurilor, zidurilor, tot cu această... Groma.
spune, cu acest aparat. Și trasarea este perfectă, după cum se poate stabili. Topografic. Da, topografic. Topograful. Câți locuitori erau aici? Aveți idee? Da, cine vrea să audă despre forul. Despre forul. Interesant, suntem în spatele nostru, este piața principală a orașului. Locuitori câți erau în cetate? De mult. O mie de familii au fost împroprietărite aici. Alte 1000 de familii au fost împroprietărite în teritoriu. S-a tras la sorți. Cine a avut noroc a prins teren aici. Restul 500 în Apulum, Alba Iulia, 100 la Călan, 100 la Micia, mai sunt la Tibiscum încă 100 și la Drobeta 100. Familii, să înțelegem că erau familii romane? Da, cap de familie. Și au adus de acolo familii, au venit încoace? Da, da, erau veterani, era mult mai cald atunci decât astăzi. Cu 2 grade, aici creștea vița de vie. La București era deșert, fiindcă nu creștea nimic, nu exista nimic, era mult prea cald. Nici măcar Bucur nu era cu copiii. Contrazicem încălzirea globală acum. Nici Jula cu Juleștii nu era, nici nu era. Deci era, încă era atunci acolo, în aceste zone, era deșert, semideșert. Din sudul Italiei au venit destul de mulți încoace, fiindcă până la Roma, de la Traian, din cauza încălzirii globale din vremea aia, agricultura în sudul Italiei s-a prăbușit. Traian a trebuit și el și Hadrian să dea stipendii, să dea ajutor de șomaj, cum ar veni, și ajutor de copii pentru toți ăștia din Italia. Și atunci din Italia au venit încoace, că aici au condiții ideale, mai bune. Era cald. Când s-a făcut frig înapoi, după 270, cam pierdut entuziasmul. Deci clima a variat foarte mult în ultimii 2000 de ani. Încălzirea actuală este numai un fenomen. Va mai urma, se va încălzi mai tare. În proprietărie, ce însemna proprietăriile practic? Le-au dat și pământ? Aveau o bucată de pământ pe care lucrau? Sigur. Deci fiecare a primit 2 iugera. Deci aici se vede. Dacă din fotografia aeriană se văd exact carourile de pământ pe care le-a primit fiecare ins și încolo, înspre Ostrov, se văd perfect, fiecare primea 2 iugera. Un iugerum este cât poți ara într-o zi. Cu o pereche de boi. Cu o pereche de boi. Deci fiecare primea un lot de 2 iugera. Prin tragere la sorți. Iugera din zona de azi, de cine șoteari, da, nu? Da, aproape, aproape. Aproape. Suntem puține mai mic, din Europa mai mic care erau, mai păstrăm. Mai mică, 72 erau, deci mai mic. Mai mic decât Iugera normal acum e de 58 de are. Mai mic de 58, mai mic de 58 de are. Era mai mic de 72 de... Două Iugera de atunci.